Кто вас там определяет, да? Veni, ci poți, veni! Deja, nu drum. Hai spune! Cine a biruit moartea? Iisus! Cine a călcat peste ea? Iisus! Cine e leul din Iuda? Iisus! Scutul tăria mea! Hai spune! Cine a biruit moartea? Iisus! Cine a călcat peste ea? Iisus! Cine e leul din Iuda? Iisus! Scutul tăria mea! Aleluia! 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 Iisus este Domn! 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 Aleluia!